It's great to be back with you this evening discussing the role of preaching in disciple making. Mă bucur că pot fi din nou cu dumneavoastră ca să vorbim, să învățăm despre rolul predicării în facerea de ucenici. We chose this title because we want to continue the ministry of RMF. Am ales acest titlu pentru cursul acesta pentru că am dorit să fie o continuitate în lucrarea începută prin RMF, Romanian Missionary Fellowship. This ministry is designed for one purpose only, Și lucrarea aceasta este destinată unui singur scop. and that is to fulfill the great commission that Jesus has given to every one of us. Și aceea este dorința de a încuraja împlinirea marii trimiteri pe care ne-a dat-o Domnul Iisus Hristos fiecăruia dintre noi. And of course that is to make disciples. Iar marea trimitere în esență înseamnă să facem ucenici. In our previous conferences, we have looked at different subjects that are important to the role of discipleship making. În celelalte întâlniri ale noastre ne-am uitat la mai multe teme esențiale în facerea de ucenici. And preaching has a role. Și din acest punct de vedere putem spune că și predicarea are un rol. It is not everything to the process of discipleship making, but it is a part of it. Nu înseamnă tot procesul de ucenicizare, dar predicarea are un loc în facerea ucenicilor. If you remember what I said last night, declaration has to precede in most cases discussion. Vă amintiți ce am spus ieri seară, și anume că declararea adevărului precede de cele mai multe ori discuțiile despre Dumnezeu sau despre Isus. The propositional truth of the gospel has to be first made before there's anything to discuss. De aceea, afirmațiile limpezi ale Evangheliei trebuiesc spuse înainte de a putea discuta ceva mai în detaliu. And preaching helps to serve that declarative part of the ministry of making disciples. Iar predicarea slujește împlinirea acestui scop declarativ al Evangheliei, care este parte a procesului facerii de ucenici. But preaching goes far beyond even discipleship. Dar predicarea merge mult mai departe chiar și decât ucenicizarea. Proclamation of the gospel should incorporate everything, every part of the life of a local church. Pentru că predicarea Evangheliei ar trebui să încorporeze tot ce cuprinde viața unei biserici locale. Before the session began this evening, I was talking to someone who leads worship. Înainte de a începe sesiunea din seara aceasta, am stat de vorbă cu cineva care conduce închinarea în biserică. And they shared with me how much last night had an impact on them. Și mi-au mărturisit ce mult i-a influențat și ce impact a avut mesajul de ieri seara asupra lor. They discovered while listening that what I was saying to preachers also had application to those who lead in worship. Și în timp ce ei ascultau mesajul adresat în mod deosebit predicatorilor, ei și-au dat seama ce valoare poate să aibă acest mesaj pentru cei care conduc închinarea, de exemplu. And that is a right assessment of the situation. Și asta, desigur, implică o evaluare corectă a situației. We are to preach the word one to another, said Paul to the Ephesians. Vă amintiți ce spunea Apostolul Pavel? Trebuie să ne predicăm Evanghelia sau cuvântul unii altora. Through Învățați-vă prin cântări, spiritual de laudă, songs, cântări duhovnicești. making melody into your heart unto the Lord and to one another. Cântați Domnului și cântați-vă și împărtășiți-vă cuvântul unii altora. Well, the ministry of Romanian Missionary Fellowship Slujirea acestei lucrări, Romanian Missionary Fellowship, wants to help pastors and local churches in your country and the Republic of Moldova este dedicată ajutorării pastorilor de aici, din România, din această zonă, dar și din Republica Moldova, how to find and make disciples. pentru a înțelege cum să facă ucenici. Mainly the kind of disciple that God can lead into full-time church planting ministry. Dar noi ne rugăm ca prin această lucrare de facere de ucenici să fie descoperiți și următorii
plantatori de noi biserici, cei chemați să se dedice total lucrării Domnului. God did not give the Great Commission to a seminary. He gave it to a local church. Vreau să vă spun că Dumnezeu n-a dat marea trimitere seminariilor teologice, dar cu siguranță a dat-o bisericii locale. And it's our goal to help pastors and local churches know how to take a young man and disciple him into a full-fledged church planter. Și scopul nostru este să-i ajutăm pe pastori, misionari, prezbiteri, cum să descopere următorii ucenici care au primit, care înțeleg chemarea aceasta divină de a se dedica total lucrării lui Dumnezeu. If you're interested in more information, you can see Brother Florin, who is our executive director of Eastern Europe, our ministries there. Dacă doriți mai multe detalii despre cum se face lucrul acesta, puteți să-l abordați pe Florin, adică pe mine. Eu sunt directorul executiv pentru Europa de răsărit a acestei lucrări. He'll be glad to give you more information. Și cu siguranță vă voi da cu bucurie mai multe informații. Now, Acum, let's look at the components of true preaching. haideți să ne uităm la componentele adevăratei predicări. What makes up a sermon that we could say that message is New Testament? La pagina 6 avem, cu alte cuvinte, haideți să vedem ce trebuie să conțină o predică ca să poată fi considerată un mesaj nou testamental, conform Noului Testament. And as you will discover this evening that it contains more than just the sermon itself. Și cum veți descoperi, în seara aceasta, e nevoie de mai mult decât doar predica în sine. For example, I'm going to give you 10, and the very first one shows you that we're talking more than just the content. Am să vă dau 10 caracteristici, dar ne referim acum la primul și deja de la primul veți descoperi că e vorba de mai mult decât doar conținutul predicii. Here I must give credit to Martin Lloyd-Jones, who has a great deal of influence in this section of your outline. Aici trebuie să recunosc că o mare influență asupra ceea ce vă voi da în această secțiune vine de la Martin Lloyd-Jones. But there are some things here that I have added, as I said last night, from my own personal experience. Dar nu numai atât, ci și din experiența mea proprie am adăugat unele lucruri pe care le-am descoperit. The first component of true preaching is the whole personality of the preacher is involved. Întreaga personalitate a predicatorului este implicată în actul predicării. A wise man once said that truth mediated through personality is what preaching is all about. Un om din vechime a spus că adevărul mediat prin personalitatea predicatorului este în esență predică. Remember our definition last night? Vă amintiți definiția pe care am dat-o aseară? That it is a word from God Predica este through un a human cuvânt agent. de la Dumnezeu transmis printr-un agent uman. And that does not mean a mere dictation of words. Dar asta Oh no. nu înseamnă un fel de dictare din cer a cuvintelor pe care să le spună predicatorul. Nici de cum. God has put this glorious treasure in earthen vessels. Dumnezeu a pus această comoară de preț în niște vase de lut, vase pământești. He didn't give it to angelic beings, he gave it to human personalities. Dumnezeu n-a dat această lucrare ființelor angelice, ci a dat-o unor oameni care sunt persoane. And it's the whole personality involved in that sermon that makes it either genuine or disingenuous. Și poți deosebi dacă predica este adevărată, este autentică sau neautentică, după măsura în care este implicată sau nu toată personalitatea predicatorului. And I mean by that this, you must be you. Și ce înțeleg eu prin asta e simplu, adică tu trebuie să fii tu. At all cost, you must avoid imitating someone else. Cu orice preț trebuie să eviți să imiți pe altcineva. God already has the person you'd like to emulate. Dacă vrei să imiți pe cineva, Dumnezeu deja are persoana aceea, n-are rost să mai imiți. He called you because He wanted your personality to come through the preaching. Știi de ce te-a chemat pe tine? Pentru că Dumnezeu vrea să folosească personalitatea ta pentru a transmite adevărul prin predicare.
We are all individuals, unique in the way we are, and the way we think, the way we speak. Toți suntem persoane individuale unice. Modul în care arătăm, modul în care vorbim, modul în care ne purtăm este caracteristic nouă. Every one of the original apostles, we're all different. Gândiți-vă la primii 12 apostoli. Fiecare era diferit. One was impulsive, speaking before he thought. Unul era impulsiv, vorbea înainte să gândească de fapt. One or two wanted to call down fire on anybody that wouldn't listen to Jesus. Doi care erau frați au vrut să ceară foc din cer peste cei care nu ascultau de Isus. And one was an empiricist. He had to do his scientific experiments before he believed. Iar unul era așa un pui de om de știință, nu vrea să creadă decât ce vedea el și punea degetul. Unless I see and touch, I will not believe. Dacă nu That's what văd, Thomas said. dacă nu pun degetul, nu voi crede, a spus Toma. He was an evidentialist. He had to have the scientific fact before he could believe. Era cel care vroia dovezile palpabile științifice înainte de a crede. They were all different. Cu alte cuvinte, toți erau diferiți. Andrew was very content to be second in importance to his brother Peter. Andrei era foarte mulțumit să fie în umbra fratelui său mai mare, Petru. Why did God call so many different types of people to the preaching ministry? De ce oare Dumnezeu a chemat atât de mulți bărbați diferiți la lucrarea de predicare? I mean, if it was me choosing who I would send out as my representatives, Dacă eu ar fi fost să aleg pe cine să trimit ca reprezentanți ai mei, I wouldn't send me. nu m-aș fi trimis pe mine însumi, în primul rând. I know me. Pentru că mă cunosc pe mine. I still wonder why he has called me. Încă mă minunez de ce Dumnezeu m-a chemat. I mean, you can understand why he called to Charles Spurgeon, right? De exemplu, poți să îți dai seama de ce Dumnezeu l-a ales pe Charles Spurgeon să predice. Does anybody here not know who Charles Spurgeon Este was? oare cineva printre noi care nu știe cine a fost Charles Spurgeon? Este cineva? Anyone? Nu vă fie rușine dacă nu știți. And why do you know who he is 150 years later after his death? Deci toți știm despre el, dar de ce știm, deși au trecut 150 de ani de când a murit? Well, let me tell you about him. He's called the Prince of Preachers. El a fost numit prințul predicatorilor. This man would read 6 or 7 books a week. Bărbatul acesta citea 6 până la 8 cărți pe săptămână. And he could tell you what he read and on what page he read it. Și putea să-ți spună ce a citit și pagina la care a citit. They said his voice was like a large bell, melodious. Se spune că vocea lui era foarte melodioasă. And when he stood and preached, his eloquence would capture the people's attention. Și când se ridica să vorbească, elocvența cu care rostea cuvintele capturau pur și simplu audiența. He could paint pictures with words. Avea un talent în a crea imagini din cuvinte. But not only that. Dar nu numai atât. When he preached, people were converted all the time, every time. Ori de câte ori predica, erau convertiți de fiecare dată. I believe it is in his autobiography, he said never once had he preached the gospel to any size crowd that somebody didn't end up believing. El spune chiar și el însuși în autobiografia lui că nu a fost vreodată situația ca să predice la orice mulțime, mai mică sau mai mare, fără ca cineva să nu se convertească. He went to a little church in London that was not doing very well, struggling. Odată a fost invitat la o biserică mică din Londra care avea mari probleme. Within months, they couldn't put everybody in the church building. A predicat acolo timp de o lună de zile și nu mai avea nimeni loc în biserică. And he was the ripe age of 21. Avea doar 21 de ani pe atunci. Within a few short years, he was filling one of the largest stadiums in all of London. Peste câțiva ani avea să umple la predicarea lui unul dintre cele mai mari stadioane care existau în vremea aceea în Londra. It would seat 21,000 people. Intrau 21.000 de oameni în acel stadion. You had to get a ticket in order to go to church. Și ca să te poți duce la biserică trebuia să cumperi bilet. Because many people were turned away, there was no room. Pentru că ajunsese la situația Now, în care mulți oameni nu mai puteau încăpea și atunci nu erau lăsați să intre.
For me, that's the kind of guy I'd be choosing. Pentru mine, Right? din punctul meu de vedere, eu așa aș alege un astfel de om ca să predice. I'd pass over me, I'd find more like that. Și aș trece peste mine și aș căuta alții ca Spurgeon. And since God is God, He can make anybody any way He wants to make them. I think He'd make more like Him. Și din moment ce Dumnezeu este Dumnezeu, cred că El ar putea să facă mai mulți oameni să fie ca Spurgeon. But that's not God's way. Dar nu aceasta este calea lui Dumnezeu. God wants to use every kind of person He makes. Știți de ce? Pentru că Dumnezeu vrea să folosească pe orice fel de persoană pe care El a creat-o. The man with great genius, like a Spurgeon, Oameni geniali, cum a fost Spurgeon, or the man that has no letters. sau oameni care n-au educație Why? aproape deloc. De ce? Because there are all kinds of different sinners out there. Pentru că acolo, în lume, sunt tot felul de păcătoși. I'm pleased to say that I can do what Charles Spurgeon could not do. Eu pot să zic, da, eu fac ceea ce Spurgeon nu putea să facă. Pastor Oak Grove Baptist Church in Paducah, Kentucky. El nu ar fi putut să păstorească biserica Oak Grove Baptist Church din Paducah, Kentucky. He was not equipped or gifted to do that. El n-a fost echipat, n-a avut darurile necesare pentru a face asta. No more than I'm equipped and gifted to preach at the Metropolitan Tabernacle. După cum nici eu nu am fost dăruit sau calificat să predic la tabernacolul metropolitan din You Londra, must unde be predicam. yourself. Cu alte cuvinte, tu trebuie să fii tu însuți. And the cardinal reason why is this. Please listen. Și motivul cardinal pentru care lucrurile trebuie să fie așa este următorul. The moment you are not genuinely who you really are, În momentul în care nu ești în modul cel mai autentic ceea ce trebuie să fii, the Spirit of God will leave. Duhul lui Domnului va pleca de la tine. He will not bless you imitating someone else. El nu te va binecuvânta dacă vrei să imiți pe Because altcineva. that's not who He made you. Pentru că nu așa te-a creat El pe tine să fii. Some of you may preach only to 10 people. Unii din voi poate că predicați doar la 10 oameni, să In spunem. fact, if you had 10, you might think you was having a great church growth event. Poate dacă ai 10, consider că ai o biserică bună. You may only gather in a small little room with 3 or 4 other believers. Poate că unii din voi vorbiți doar în unui grup de 3-4 persoane care se adună undeva într-o casă. But you need to understand who you are. Dar chiar și așa, tu trebuie să înțelegi cine ești tu. You're God's man Tu ești omul lui Dumnezeu. for a task that He's given to you specifically. Pentru o sarcină pe care Dumnezeu ți-a dat-o doar ție. You have the right personality for that calling. Și pentru această chemare, tu ai exact personalitatea de care ai nevoie. It's not about trying to find some hero and imitate his cadence of speech. Noi nu trebuie să căutăm un fel de erou și apoi să începem să-l imităm. De exemplu, în modul în care vorbește. Follow his gestures. Sau să imităm gesturile. When you do that, you are saying to God, I'm not pleased with the way you made me. Când faci lucrul acesta, este ca și cum îi spune lui Dumnezeu în față, nu-mi place cum m-ai făcut. You can't use me, God, the way I really am. Doamne, nu cred că Tu mă poți folosi pe mine așa cum sunt. Listen to me. That's not the voice of the Spirit. That's the voice of the devil. Dacă auzi asemenea There's șoapte, no truth to that. acestea nu sunt cuvintele lui Dumnezeu, ci sunt cuvintele diavolului și nu este nici urmă de adevăr în ele. The truth is God needs none of us. Adevărul este în cele Not a din one urmă of că us. lui Dumnezeu nu-i trebuie niciunul dintre noi. He calls weak people Pentru că Dumnezeu alege să cheme for one oameni reason. slabi pentru un singur motiv. And that reason is He gets the glory. Este ca El să primească toată slava. The truth is, Adevărul este că God can get more glory out of your ministry than even Charles Spurgeon's ministry. Dumnezeu poate să primească mai multă slavă chiar decât a primit prin lucrarea lui Charles And you Spurgeon. may never preach to a third of the people that Spurgeon Cu preached toate că to. poate nu o să predici niciodată, nici măcar la o treime din câți oameni a predicat. But here's why. Dar iată de ce.
When I look at Spurgeon and I see the great intelligence and the natural ability to communicate, Când mă uit la Spurgeon și văd inteligența lui genială și acest dar natural de a vorbi, I walk away and think, well, sure, God can use him. plec de acolo și zic, da, sigur că Dumnezeu îl poate folosi pe un asemenea om. But when God uses you, Dar când Dumnezeu te folosește pe tine, people will know oamenii vor ști, vor observa God was on him. că Dumnezeu a fost peste tine. He's just like me. Pentru că omul ăsta este ca și mine, zic oamenii care te văd. He's not learned or lettered. Și ei vor zice, da, omul ăsta nu este nici super educat, nici super talentat. And yet when he gets in the pulpit, something happens. Și totuși, când urcă la amvon, ceva se întâmplă. Brothers, be yourself. Fraților, vă încurajez, fiți voi înșivă. The way a man speaks is a reflection of the man. Modul în care un om vorbește este o reflectare a ceea ce este el. The way he moves his body is propelled by what he thinks, what he feels. Modul în care își mișcă trupul este încurajat de ceea ce gândește, este modelat de ceea ce gândește, de ceea ce trăiește el. This conference is not for you to try to imitate what I might do. Și vă rog, conferința aceasta nu este ca să mă vedeți pe mine și să imitați ce fac eu. I doubt anybody could imitate what I do. Probabil că nici nu poate cineva să mă imite pe mine. I preach because that's just who I am. I do it this way because this is who I am. Eu predic în felul acesta pentru că așa sunt eu. Asta e personalitatea mea. Maybe I should be less of what I am Și poate că ar trebui and să more fiu of Jesus. mai puțin din ceea ce sunt eu și mai mult ca Isus. But the truth is, God uses us in spite of us. Dar adevărul Not este because of că us. Dumnezeu ne folosește în ciuda ceea ce suntem noi, nu pentru că suntem noi cineva. That's true when you're leading in worship or Și asta teaching a este Sunday school class. adevărat și atunci când conduci închinarea și atunci când dai învățătură la școala duminicală sau faci altceva. Be who you are. Fii tu însuți. Number 2, Numărul 2. the preacher must have an authority that is evident. Predicatorul trebuie să aibă o autoritate care este evidentă. Brothers, you must not preach apologetically. Fraților, nu trebuie să predicați apologetic. And I mean apologetically by to mean apologizing for who you are, how you preach, your inabilities. Aici nu mă refer la apologetică, ci mă refer la modul de apologie pe care poți să o practici spunând mereu eu nu sunt potrivit, să te scuzi pentru ce ești tu, pentru faptul că, mă rog, ai anumite defecte. I've seen many people get in the pulpit and the first thing out of their mouth is an apology. They didn't have enough time to study this week or Am văzut mulți care au urcat la amvon și primele lor cuvinte au fost, vă rog să mă iertați, fraților, n-am prea avut timp să mă pregătesc săptămâna asta. they're not feeling well, Sau, știți, săptămâna asta nu m-am simțit prea bine. or the wife was upset with them and they had an argument, Sau, dragilor, îmi pare rău, dar m-am certat cu nevasta și asta e situația. or just apologizing that they're not very good speakers. Sau, pur și simplu cerându-și scuze că nu sunt buni vorbitori. When you do that, you tell your people, please don't listen to me. Știi, când spui asta, este ca și cum le zice oamenilor, știți ce? I don't have anything for Vă you. rog, nu luați aminte No. la ce vă spun, pentru că oricum n-am ce să You vă are supposed to have a message from God. spun. Nu, când te duci la amvon, tu trebuie să ai un mesaj de la Dumnezeu. Sure, you may misspeak and put words backwards, Da, poți să ai defecte de vorbire, poți să răstorni cuvintele, but that's who you are. dar ăsta ești tu. And it's the power of God in you, as we're going to look at again briefly tonight. Și doar puterea lui Dumnezeu în tine face lucrarea, puterea la care ne vom uita din nou That în seara makes the aceasta. difference. Este cea care face o schimbare, face o diferență. It was that Jesus spoke with authority that made him so different than all the other public speakers of his day. Vă amintiți faptul că Domnul Iisus vorbea cu autoritate, cu putere, îl făcea deosebit de toți ceilalți vorbitori din vremea lui. In Matthew chapter 7, 28 and 29. Avem în Matei textul, chiar aici în notițe, Matei 7, 28 la 29. Why were the people astonished at what Jesus said? De ce erau oamenii uimiți de ce spunea Domnul Iisus? Well, the text tells you. Textul ne spune, He got power. He taught as one having authority.
Căci el îi învăța ca unul care avea putere sau autoritate, poate fi. Not like the other preachers. Nu ca ceilalți învățători, cărturari, When predicatori. he stood up to speak, he knew he had something to say. Când Domnul Isus se ridica să vorbească înaintea oamenilor, el avea un cuvânt de spus, un mesaj de la Domnul. And this is what I'm talking about. Despre asta vorbim. This authority is not an arrogance. Oh no. Atenție, autoritatea nu este aroganță. Nu, niciodată. A pastor that walks into the pulpit thinking that he's somebody Un pastor care se duce la amvon crezând că este cineva, is likely to leave the pulpit very humbled. cu siguranță va pleca de la amvon foarte smerit. One day a young man entered to the pulpit, proud, arrogant, thinking he was a great preacher. Odată un predicator tânăr s-a dus la amvon și vai, cât de măreț se credea. And out of his pride and vanity, he preached the message. Și din mândria lui vanitoasă a predicat. And it fell flat. It was no power. It was dull and dry. Dar s-a dovedit că predica lui n-avea nicio putere, era plată și uscată. He left the pulpit heartbroken, Și de la amvon a plecat cu inima zdrobită. humbled. Era Embarrassed. smerit, era umilit și stânjenit. He went to the old pastor and said, "What went wrong? I just knew I had a great message." Și s-a dus la pastorul pensionar care era acolo și a spus, ce s-a întâmplat oare? Eu aveam un mesaj așa de bun. The wise pastor said, "Son, if you would have entered the pulpit the way you left the pulpit, you would have experienced the power of God." Și pastorul înțelept i-a spus, tinere, dacă te-ai fi urcat la amvon cum te-ai coborât de la amvon, atunci puterea lui Dumnezeu ar fi fost în predica ta. We're not talking about arrogance or a spirit of manipulation. Nu vorbim aici despre aroganță și, atenție, nici despre un duh de manipulare. There are some speakers who know how to manipulate a crowd. Sunt unii predicatori care știu cum să manipuleze o mulțime de oameni. A few men have those kinds of gifts and oratory. Sunt unii oameni care au acest dar oratoric. But I believe that's the spirit of the world and it's ungodly. Dar eu cred că acesta este un duh al lumii și este lipsit de evlavie. No, the authority that Jesus had was a confidence in God himself. Autoritatea Domnului Isus Hristos venea dintr-o încredere deplină în Dumnezeu însuși. It's amazing. Jesus never had any confidence in himself. Este uimitor. Te uiți în Scriptură și vezi că Domnul Isus niciodată n-a avut încredere în El însuși. The most humblest of men. Cel mai In fact, smerit dintre oameni. the humblest of men. Ci putem spune cel mai smerit dintre oameni. Do you know who is the humblest person of them all? Știi care este persoana cea mai smerită dintre toți? God himself. Dintre toate ființele God is a humble God. Dumnezeu e cel mai smerit. Dumnezeul nostru este un Dumnezeu smerit. So a man who has authority is not arrogant. No, he's confident in his God. De aceea, un om care are autoritate nu este arogant. He- Ci este un om care are o încredere deplină nu în el, ci în Dumnezeu. And he's confident that he has a message from God. Și este încrezător în faptul că Dumnezeu i-a dat un mesaj. There's the difference. Asta e diferența. I'll never forget when I first went to Oak Grove, where I'm been there now for 22 and a half years. N-am să uit niciodată când am venit prima oară la biserica aceasta baptistă din Paducah, Oak Grove se numește, acum 22 de ani. It had been a church plagued with problems and turmoil and strife. A fost o biserică care a avut multe probleme în istoria ei. A avut dezbinări, a avut lupte de partide, tot felul de necazuri. In the decade before I got there, 10 ani înainte ca eu să vin, the average stay of the pastor was 18 months. așa, timpul mediu în care un păstor stătea în biserică era cam de 18 luni. One guy stayed only 2 months. Un biet pastor a stat doar 2 luni. And they had just gotten rid of my predecessor. Și când am ajuns eu acolo, ei tocmai scăpaseră de predecesorul meu. I knew about this church. Eu am știut despre această biserică. I knew its reputation and I didn't want to go there. Ei știam reputația și n-am vrut să mă duc acolo. 3 times they asked me to come and I said no all 3 times. Să vin și de 3 ori am spus nu. I mean, who wants to walk into that? Oare cine vrea să intre într-o asemenea lucrare? Who wants to be the next victim? Cine vrea să fie următoarea victimă? Doesn't look good on the resume.
Dacă te gândești la CV-ul tău, nu dă bine la CV-ul. But God said, Dar Dumnezeu mi-a spus, this is where I want you. aici te vreau. And so I had to go. Așa că n-am avut încotro, a trebuit să merg. And sure enough, about 14 months, Și după vreo 14 luni, here comes the opposition after me. a început opoziția împotriva mea. One man said, preacher, we got enough votes to vote you out at the next business meeting. Și un frate din biserică mi-a zis în față, la următoarea adunare generală avem suficiente voturi să te dăm afară. And we're going to do it. Și asta o să facem. That week I prayed. Boy, did I pray. Aceea m-am rugat, vai ce m-am rugat. There's nothing that will inspire prayer than a church problem like this. Nu cred că poate inspira ceva mai mult viața de rugăciune decât o problemă de felul acesta în biserică. And you know how I prayed? Știți cum am rugat? Lord, you called me here. I-am spus Domnului, Doamne, Tu m-ai chemat aici. You know I didn't want to come here. Doamne, Tu știi că n-am vrut. You made me come here, Lord. Doamne, Tu m-ai făcut să vin. And you didn't certainly call me here to fail. Doamne, nu m-ai chemat aici cu siguranță ca să falimentez. You've got to get me out of this. Tu trebuie să mă scoți din această problemă. And I was assured Și am fost sigur that He would. You know why? că Dumnezeu va face asta. Știți de ce? Because I knew I was the man that was supposed to be there. Pentru că am avut acum deja convingerea că eram omul chemat de Dumnezeu acolo. I was confident in God's calling. Am devenit Not in me. încrezător în chemarea pe care mi-a făcut-o Dumnezeu. Nu în mine însumi, But in God's calling. ci în chemarea pe care mi-a făcut-o Domnul. That's what I'm talking about. Despre asta vorbesc. You're not arrogant or proud or boastful in your gifts or abilities. Nu trebuie să fii arogant și nici nu trebuie să te lauzi sau să te mândrești cu darurile sau abilitățile tale. But when you stand in the pulpit and you deliver God's word, you do so with a confidence that you have a message for your people. Dar când te urci la amvon și vorbești oamenilor din cuvântul lui Dumnezeu, o faci cu încrederea că Dumnezeu ți-a dat un mesaj pentru ei. And until God moves you away from there, there's no one else who can do it better than you when you're humble before God. Și până când Dumnezeu nu te duce de acolo în altă parte, dacă vrea El, nu este niciun om mai potrivit să facă lucrarea aceasta dacă te smerești înaintea Lui și o faci depinzând de El. Preach like you believe it. Predică ca și cum ai crede ce predici. You better believe it. Și ar fi bine să crezi. And when you do, Și când faci asta, that creates the authority. asta creează autoritatea. You know, these preachers that try to preach the Bible and say, well, scholars say this, and they argue among themselves. I'm not for sure what this verse means, but I'll tell you what I think. Știți, sunt unii predicatori care zic, cu tare, comentator biblic spune așa, cu tare spune așa, ba chiar ei se contrazic unii pe alții. Eu, ce să vă zic? Am și eu o părere, o să vă spun. Friends, it's not a time to tell your folks what you think. It's a time to tell them what God thinks. Predica nu este momentul în care să spui oamenilor din biserică ce crezi tu, ci este momentul în care trebuie să le spui ce spune Domnul. That's what God blesses. Asta binecuvântează. Number 3. Numărul 3. True preaching has an element of freedom to it. Adevărata predicare are un grad de libertate. A man Un om, un bărbat, who is preaching biblically has a freedom to follow the Lord rather than his own notes. are libertatea, dacă predică biblic, are libertatea să-L urmeze pe Domnul, adică călăuzirea lui Dumnezeu mai degrabă decât notițele făcute de el. I was asked this question last night, and so I'm going to tackle it now, as I Aseară mi promised. s-a pus întrebarea și o să încerc să răspund în seara aceasta la ea. Do you preach with notes? Should you take notes? If you do, how do you form those notes? Predici folosind notițe sau îți iei notițe când asculți predica? Cum faci lucrul acesta? Personally, I've done it several ways. Eu personal am făcut-o în mai multe moduri. I've preached without notes. Am predicat fără notițe, I've preached with notes. am predicat cu notițe, I've even preached with full manuscripts. am predicat chiar având scris cuvânt cu cuvânt toată predica. But the one rule that rules them all, Dar regula care e deasupra tuturor celorlalte reguli, it doesn't matter what you have before you on paper or if you have nothing. nu contează dacă ai ceva scris pe hârtia din fața ta sau n-ai nimic scris acolo. There is a spiritual dynamic that must take place, and that requires freedom
to follow the Holy Spirit. În predicare trebuie să fie o dinamică a Duhului Sfânt și tu trebuie să ai toată libertatea de a urmări această dinamică. Now, I don't want to be rude or offensive. Nu vreau să fiu nepoliticos sau chiar ofensator. I understand why you may want to preach without notes. Eu știu de ce îți dorești să predici fără notițe. I understand you want it to be totally God working through you. Da, înțeleg că vrei ca Dumnezeu să lucreze în totalitate prin tine. And your congregation may think, man, this guy is really God's man because he can preach without notes. Și, sigur, ți-ar place ca cei din adunare să zică acesta este cu adevărat slujitorul lui Dumnezeu, uite-l cum predică fără notițe. But in the end, Dar în cele din urmă, what does that really prove? ce dovedește lucrul acesta oare? I mean, one time God used a donkey. Odată Dumnezeu în istorie a folosit o măgăriță ca să vorbească. I guarantee you he had no notes. Vă garantez, măgărița n-avea notițe. Just because God can fill your mouth doesn't make you a preacher. Faptul că Dumnezeu îți poate umple gura nu te face un predicator. There have been many men who preached without notes. I was praying, God, give them something because they need something. Au fost unii oameni, mulți pe care am ascultat predicând fără notițe și m-am rugat în timp ce vorbeau, Doamne, dă-le ceva, că n-au nimic. Some good notes would be helpful right now. Doamne, tare bine le-ar prinde niște notițe bune. Because what usually happens when a man doesn't have any kind of an outline, Pentru că ce se întâmplă de multe ori când un predicator nu are o schiță clară, he starts here, este că începe aici, and he goes here, merge acolo, he goes over there. se duce dincolo. I mean, he goes from here to Suceava by the route of Jerusalem. Adică se duce la Suceava, dar trece prin Ierusalim. I mean, you eventually get there, but you could have got there a whole lot quicker. Da, poți să ajungi și în felul ăsta la Suceava, dar cred că mai repede ai putea să ajungi. And you wouldn't have worn your people out. Și riscul este acela de a-i obosi peste măsură pe oamenii din biserică. As you read the New Testament from Acts onward and you read the sermons of the apostles, Dacă citești începând cu Faptele Apostolilor, predicile sau textele care relatează din predicile apostolilor, you see order. vei observa de fiecare dată o ordine în ceea ce spun ei. You see one logical step after another. Vezi cum sunt urmați niște pași logici, unul după altul. They just weren't saying things as was coming to their mind. There was structure. Cu alte cuvinte, ei nu vorbeau doar ce le venea în minte pe loc, ci era o structură în mesajul lor. But on the other hand, Dar de partea cealaltă, you can be too structured. s-ar putea să fii prea rigid, prea structurat. One of the mistakes that I think most younger preachers or newer preachers make Cred că una dintre greșelile pe care o fac predicatorii mai tineri is they take too many notes to the pulpit. este că se duc la amvon cu prea multe notițe. I teach young men in our church. În biserică la noi eu învăț pe tinerii lucrători. Again, you can't teach preaching, but you can give them some pointers and guidance. Da, am spus deja că nu poți să înveți pe alții să predice, dar poți să le dai câteva linii călăuzitoare. I always tell them, please do not take a handwritten or typed manuscript to the pulpit. No manuscripts. De aceea le zic, nu luați la amvon, nu luați un manuscris, fie bătut la mașină sau tipărit la imprimantă sau scris de mână, cuvânt cu cuvânt. Don't take detailed outlines. Nu vă luați niște schițe făcute foarte stufos, foarte detaliat. But it bothers me, invariably, they'll do that. Însă, i-am observat, de fiecare dată fac exact așa cum le zic să nu fac. And the reason is they don't have that authority. They lack confidence in God Motivul este and in themselves. ei nu au încă acea autoritate pentru că nu au încă încredere nici în Dumnezeu și nici în ei înșiși. And they'll take a stack of notes that thick. Și îi vezi cum se duc la amvon pe lângă Biblie cu așa teanc de notițe. And while they're preaching, they'll try to get these papers will all get out of order, and now they're trying to make sure figure out which page is next. Și în timp ce predică se mai You ever seen that happen? It's terrible. Încep să mute de colo hârtiile pentru că nu mai știu unde au rămas. Ați văzut asta vreodată? And it's embarrassing. I get embarrassed for them. Eu când îi văd, mă simt eu stânjenit pentru ei. Or Sau they just keep their head down and they're just reading. țin capul în jos și citesc.
Brothers, there has to be freedom. You have to be free to follow God's leadership. Fraților, în predicare trebuie să existe libertate. You can't be bound. De a-L urma pe Dumnezeu în călăuzirea pe care văd. Nu poți să fii legat. Many times I have gone to the pulpit De multe ori m-am dus la amvon. intending to preach maybe 3 major points, 4, 5, however many I felt like I was to preach. Pregătite 3, 4, poate 5 puncte, mai multe, depinde câte aveam. But something happens while I'm preaching that very first point. Dar ceva s-a întâmplat de multe ori când predicam primul punct. The Spirit of God comes and begins while I am speaking, showing me things I did not see in my study. Și Duhul Domnului a venit și mi-a descoperit anumite lucruri în text pe care eu nu le-am descoperit în timpul studiului meu And I just individual. follow the leadership of the Lord, and the next thing I know, it's time to quit, it's time to stop. Și am urmat călăuzirea Domnului și următorul lucru pe care l-am realizat a fost că deja a trecut timpul și trebuie să mă opresc. But most men are afraid of that. Însă celor mai multor predicatori le este frică de asta. They have no ease in following the leadership of the Spirit because they didn't plan for that. Nu au niciun fel de libertate de a urma călăuzirea Duhului Sfânt pentru că ei n-au programat, n-au planificat asta. They're only comfortable to preach what they planned. Adică ei se simt confortabil să predice doar ceea ce au pregătit. How many of you have ever experienced this in preaching? Câți dintre voi oare n-ați experimentat lucrul acesta în predicarea voastră? You had too many points. Că ți-ai pus prea multe puncte la predică. First part of the message, God was really helping you. Și în prima parte a mesajului Dumnezeu ți-a dat har, te-a ajutat. But by the time you got to point 7, 10, Dacă 12, ajungi la punctul 7, 9, 12, there was no longer that sense of God's help. nu mai simțeai ajutorul acela lui Dumnezeu. It was still truth. Da, ceea ce spunea It's still right from the Bible. adevărat, era din What Scriptură, happened? dar ce s-a întâmplat? God was done back at point 4. Știți ce? Simplu. Dumnezeu încheia ce avea de spus la punctul 4. But you don't know how to follow the leadership of the Holy Spirit because you can only preach what you plan. Dar dacă tu nu ai învățat să urmezi călăuzirea Duhului Sfânt și întotdeauna ai vrut să faci numai ce ai planificat tu, In true preaching, there is a dynamic between the preacher and God. pentru că în adevărata predicare există o dinamică specială între predicator și Dumnezeu. But now listen, there's also a dynamic between preacher and his audience. Dar mai există o dinamică de care trebuie să ții cont. Este între predicator și auditoriu. You have to learn how to read your congregation. Trebuie să înveți să citești adunarea la care predici. And when they are no longer receiving what you've got to say, it might just be you're finished. Nu mai primesc ceea ce le spui, probabil că e semnul să spui amin. Here's the way I know that God has really used my sermon. Iată cum știu eu cu adevărat că Dumnezeu folosește o predică. When I stop, Când mă opresc, most of the people cannot believe it's time for me to stop. cei mai mulți oameni nu cred că a venit deja momentul să mă opresc. They want some more. Adică a trecut timpul, dar ei mai vor. And that's what, when God's involved in that dynamic and your audience is involved, that's what happens. Când Dumnezeu este implicat în această dinamică dintre El și tine și între tine și auditoriu, asta se întâmplă. Number 4, Numărul 4. true preaching is serious. Adevărata predicare este serioasă. Now, Acum, we dealt with this last night. am tratat lucrul acesta și aseară. Let me say just a couple of things and then we'll move on to number De 5. aceea aici numai 2 lucruri vreau să spun și mergem mai departe. I do not mean for you to leave here thinking that humor is inappropriate in the pulpit. Nu vreau să pleci de la această conferință crezând că umorul nu are loc la amvon, în predicare. It isn't always inappropriate. Nu este întotdeauna nepotrivit. Often it is. Sunt momente în care este potrivit. When is humor appropriate? Când este umorul potrivit la amvon? When that humor makes the point you're trying to make. Numai atunci când umorul subliniază ideea pe care trebuie să o transmiți. Jesus often used humor.
Domnul Isus a folosit umorul în predicare. You don't see it usually because you don't think he did. Nu vezi lucrul acesta pentru că de obicei nu remarci asta, nu-ți dai seama de asta. I mean, when Jesus said, before you take out the splinter, the little speck in somebody else's eye, Cum credeți că a sunat pentru oamenii de atunci afirmația Domnului Isus Hristos? Că dacă vrei să scoți paiul din ochiul aproapelui tău, take out the log that's in your own eye. înainte de asta trebuie să scoți bârna din ochiul tău. That's humor. Dragii mei, Can you imagine a guy with a log sticking out of his eye? lucrul acesta este umoristic. Vă puteți închipui un om care să aibă o bârnă în ochiul lui? It's an exaggeration Este o exagerare in order to make a point. intenționată pentru a sublinia o idee, un punct principal. But brothers, just because Jesus could use humor Dar, fraților, doar pentru faptul că Domnul Isus însuși a putut folosi umorul, doesn't give us reasons to be stand-up comedians nu ne dă nouă dreptul să fim And comedianți, too much să fim clowni la von. of our preaching is merely entertaining. Pentru că dacă facem din predicarea noastră cea mai mare parte un fel de divertisment, We believe if we don't entertain them, they won't come back. dacă cumva ajungem să credem că dacă nu-i distrăm pe frați, nu se mai întorc la The biserică, reason you feel that is because you are missing the Spirit's power on your preaching. atunci motivul este doar acesta, că tu nu te bazezi pe puterea Duhului Sfânt în predicare și vrei tu să suplinești lucruri. There's not a spiritual relevancy. Adică dacă nu există o relevanță spirituală, You remember what I said folosești umorul. from last night, that German pastor who said, the world's not tired of preaching, it's tired of our preaching. Vă mai amintiți? Am citat un predicator de demult german care a spus: lumea nu este obosită de predicare, dar este obosită de predicarea noastră. The need of people is the same no matter where you go in this planet. Nevoia omului este aceeași, indiferent unde mergi pe această planetă. How can an American come over to a foreign culture like yours Cum poate un american să vină într-o cultură diferită, cum este cea de aici, and preach și poate să predice, and the heart be touched și inimile oamenilor pot fi atinse? when I don't know all of your customs, Când nu vă cunosc nici obiceiurile, when I don't understand all of your manners? nu înțeleg manierele voastre în totalitate, How is that? cum se poate oare? Life is certainly different here than it is back home in Cu Paducah. siguranță este o mare diferență între viața de aici și viața din Paducah, Kentucky, unde sunt eu. The way we think about things, we come from different perspectives. Modul în care noi gândim lucrurile, noi venim din perspective diferite. I don't let any of that bother me because I know we all have something in common. Dar eu nu mă las intimidat de acest lucru, pentru că știu că avem ceva în comun. The Toți. spiritual need of the heart, Nevoia spirituală a inimii noastre este aceeași. boundaries and countries don't change that. Și nici granițele, nici țările diferite nu schimbă. The need is the same. Nevoia noastră este la fel, aceeași. I've been to other countries. Am fost și în alte țări I do the exact same thing. și am făcut exact ce fac și aici. I don't major on the differences. Eu nu pun accentul pe diferențele dintre I noi. don't deal with their culture. Eu nu mă ocup în mod special de cultura cealaltă, I deal with what God has said in this book. ci eu mă ocup de ce spune Dumnezeu în cartea aceasta. And no matter where I've been, whether it's in Africa or Poland Și nu contează unde or sunt, Eastern Europe, fie undeva în Africa, fie în Polonia sau aici, sau în altă parte din Europa de răsărit. it's always the same. Întotdeauna este la fel. There's a hunger Și există o for the foame, truth of God. o foame după adevărul lui Dumnezeu. And brothers, Și fraților, we need to take that very serious. trebuie să luăm lucrul acesta foarte în serios. Number 5, Numărul 5. true preaching has to be passionate. Adevărata predicare este plină de pasiune. Now here I borrow from Martin Lloyd-Jones Aici because am luat câteva elemente din Martin Lloyd-Jones. he described it, I think, in a very accurate way. Eu cred că What is passion? aceste puncte explică în mod corect ce este pasiunea. He described it as something that is lively, Pasiunea e plină de viață, with zeal, este plină de zel, and with warmth. That's passion. are căldură. Asta e pasiunea. Lively. Preaching shouldn't be morbid or dull. Predicarea niciodată nu trebuie să fie
plictisitoare. Now, a lecture might be, Da, un discurs, poate știu eu, predarea unei lecții la școală, da. a Sunday school teaching might be, S-ar putea chiar și la școala duminicală but preaching shouldn't be. să fie mai plat așa învățătorul, dar predicarea nu trebuie să fie. Brothers, you've got to fight being dull. Luptă-te să nu fii plictisitor. Să nu And fii one of the ways plat. to do that is to have some energy. Și un mod în care poți face asta este să ai niște energie în tine. Now, that doesn't mean you preach like me. Asta nu înseamnă să predici ca mine. I do. I'm a passionate person. Da, eu sunt That's o who I am. persoană pasională. Așa sunt eu. I can't help being Nu passionate. pot fi decât așa. It kills me that I have to stand right here and stay right here Dacă trebuie să stau doar în locul acesta, pentru mine e o mare problemă. because I got a camera on me. Dar stau pentru că e o cameră fixată pe If mine. I had my way, I'd be out right here walking and Dacă talking to nu you. aș fi filmat sau așa, ar trebui m-aș plimba pe aici, pe acolo. That's how I preach when I go to your church, isn't it, brother? Când m-am dus la fratele Beni duminică și am predicat, așa am făcut, nu? Yeah. Because that's who I am. So, Asta din if you're a person that's not as passionate ceea as ce I am, sunt eu. Dar dacă nu ești o persoană pasională and if your culture says that a man in the pulpit ought to be more reserved, și dacă trăiești într-o cultură în care ți se spune că predicatorul trebuie să stea înțepenit la amvon, I'm simply suggesting to you that you consider what I'm saying. eu îți sugerez totuși să iei în considerare ce-ți spun. That you can be serious and reserved Că poți without being dull Serios, poți fi rezervat fără să fii plat sau plictisitor and unenergetic. și lipsit de orice energie. Zeal ought to characterize your preaching. De asemenea, zelul trebuie să caracterizeze predicarea ta. Remember what the Apostle John said of Jesus in John 2:17? Vă amintiți ce a spus Apostolul Pavel despre Domnul Isus Hristos? Where? Chapter 2, verse 17. John. John said, da. Ioan a spus despre Domnul Isus Hristos în Ioan 2:17. When he drove out the money changers, Atunci când a alungat din templu schimbătorii de bani. they remembered the scripture. Ei și-au adus aminte scripturile care spuneau: Zeal for your house has eaten me up. râvna pentru casa ta mă mănâncă pe mine. And Zel so, înseamnă râvnă. a powerful desire Aceasta înseamnă o dorință plină de putere. should be that you want your audience to believe what you believe. Care de fapt spune că tu îți dorești ca cei care te ascultă să creadă ceea ce tu crezi. That's what zeal does. Asta face zelul sau râvna. You can't be detached. Nu poți să fii detașat, n-ai cum. And then there's warmth. Și mai există în cel This de-al is how he doilea described passion rând, as something warm. o altă componentă a pasiunii este căldura. In other words, there ought to be emotion in your Adică preaching. trebuie să fie și emoție în predicare. Now, this is really difficult because I know something, a little bit about your culture. I've been here for Acum, several știu years că e mai now. dificil pentru că eu deja de câți ani vin în România am învățat câte ceva despre cultura voastră. I know that it's not probably culturally acceptable for men to show emotions, especially tears, publicly. Știu că nu e Am I right? un lucru obișnuit în cultura voastră sau noastră, mă rog, prin care bărbații să-și exprime în public emoțiile, mai ales, de exemplu, să plângă. Asta la baptiști. Only the Baptist. Mă de Baptist. Dar și creștin după Evanghelie nu mi-e rușine. Pentecostalul prea mult. I'll never forget the first time Nu o să uit niciodată când am venit aici when, prima dată. while preaching, I came under such a burden for the congregation that I was preaching to. Și a venit peste mine așa o povară pe care am simțit-o pentru întreaga You adunare. remember? And I couldn't do anything but weep. Și n-am mai putut să spun un cuvânt, am început să plâng. And so many wondered what was going on. It was strange to Oamenii au them. început să uite ciudat unul la altul la mine, că nu știau ce se întâmplă cu mine. I'm not justifying it, Nu vreau să mă justific. but brothers,
Dar, fraților, what we deal with is so important, so serious, lucrurile so pe eternal. care le tratăm când predicăm sunt atât de importante, atât de serioase, sunt veșnice. How can our hearts be so unmoved by what we preach? Cum pot oare inimile noastre să fie neatinse, nemișcate de ceea ce noi predicăm? Do you really believe people are going to die and go to hell? Oare chiar crezi că oamenii mor și când mor fără Isus se duc în iad? What's wrong with us that our eyes cannot leak with compassion for the lost? Oare ce-i greșit cu noi? De predicăm despre asta și ochii noștri nu varsă nici măcar o lacrimă. How long is eternity? Cât de mult ține veșnicia? How long will that soul have to endure the wrath and suffering of God? Cât trebuie să îndure sufletul acela mânia lui Dumnezeu? What are the degrees of torment and torture in that place, abandoned of all goodness and grace? Cât de mare este suferința într-un asemenea loc părăsit de orice urmă de milă și bunătate? And we cannot heave, our chest cannot heave with the sorrow that this person is going to endure if they will not repent. Pieptul nostru nu e zguduit Don't understand. de durerea faptului că un astfel de suflet ar putea fi pierdut pentru veșnicie. Nu pot înțelege Maybe asta. that's our problem. Poate că asta e problema noastră. We're preaching to the approval of men. Predicăm doar ca să fim aplaudați de oameni sau acceptați de oameni. And we fear their disapproval. Și ne teamă că nu o să le placă de noi. Maybe it just might be God's way S-ar putea să fie modul în care Dumnezeu of starting something in your church. If they could see you were burdened and broken for them. prin care El ar putea să înceapă o lucrare nouă dacă te vor vedea pe tine că ești cu adevărat zdrobit pentru starea lor. If Jesus could weep, Dacă Domnul Isus a putut plânge, I should weep. și eu ar trebui să pot plânge. Preacher cannot be clinical. Predicatorul nu poate fi un clinician, You cannot be devoid of emotions. adică Why? care studiază pe alții fără nicio emoție. De ce? Because emotions are a part of human personality. Pentru că emoțiile sunt parte a personalității umane. They come from God, every one of them. Emoțiile vin de la Dumnezeu, toate emoțiile vin de la Dumnezeu. Can God experience sorrow? Oare poate Dumnezeu Grief? experimenta suferință, Yes. durere, jale? Da! Just as he can experience joy and elation? La fel cum poate să experimenteze bucurie, o bucurie exhilarantă. These emotions have been given to us by our Creator and a reflection of His very image. Aceste emoții ne-au fost dăruite de Creatorul nostru și sunt o reflectare a chipului Său în noi. Be men, real men, Fiți oameni, oameni which adevărați, includes all of your emotions. lucru care include toate emoțiile voastre. What drives your emotions? What determines that? Ce conduce emoțiile tale? Two things. Care sunt lucrurile care le mână? First, Sunt două lucruri. the text itself. În primul rând, emoțiile tale ar trebui să fie călăuzite de textul din care predici. I refuse to preach on hell if I cannot be broken. Refuz să predic despre iad dacă nu sunt zdrobit înainte de a face asta. I just don't know how you can preach on the eternal suffering of souls and știu. do it Cum ai putea să predici despre sufletele care vor in a pieri detached într-un way. chin veșnic în iad într-un mod detașat, rece. And there are texts that are just pure ecstasy, full of joy and pleasure. Sunt alte texte în Scriptură care sunt pline de extaz, pline de bucurie. Psalm 16:11 comes to my mind. Psalmul 16 cu versetul 11. In thy presence is fullness of joy, Înaintea feței tale sunt bucurii nespuse and at thy right hand pleasures și forevermore. plăceri nespuse la dreapta ta, veșnice la dreapta ta. How do you preach that with a straight face? Cum poți predica dintr-un asemenea verset cu o față nemișcată? Afraid to turn up the corner of your mouth as if you might be unspiritual. Fiindu-ți teamă ca nu cumva să-ți tremure colțul gurii, că poate dacă se întâmplă asta nu mai ești
considerat a fi spiritual. Heaven is going to be a happy place. Cerul Amen. va fi un loc plin de bucurie. Amin? Amen. Nici măcar frații pentecostali nu au zis amin. They missed their opportunity. Yes, they missed. Au ratat ocazia. They need more of the Spirit. Au nevoie de mai mult Duh. Number 6. Numărul 6. True preaching is urgent. Adevărata predicare are un sentiment al urgenței. There's always the sense of the holy. Întotdeauna există un sentiment al sfințeniei. And that's what makes up the urgency of your sermon. God is holy. Și faptul acesta că Dumnezeu este sfânt dă predicii tale un sentiment al urgenței. If God is holy, I must be holy. Pentru că dacă Dumnezeu este sfânt și eu trebuie să fiu The sfânt. people to whom I preach must be Și de holy. asemenea, oamenii cărora le vorbesc, ei trebuie să fie sfinți. But holiness has become a bad word these days. Dar în zilele noastre, sfințenia a devenit un cuvânt care nu mai este plăcut. Holiness makes people feel uncomfortable. Pentru că sfințenia îi face pe oameni să se simtă foarte inconfortabil. Well, it ought to. If you're living an unholy life, you ought to be uncomfortable. Da, e adevărat, dacă trăiești o viață în păcat, sigur că te vei simți inconfortabil în sfințenie. God is holy. Dar Dumnezeu este sfânt. And that develops an urgency that you want your people to be holy like God. Și asta dezvoltă în tine un sentiment al urgenței prin care să vrei ca oamenii din biserică să fie sfinți ca Domnul. You want more than that they understand that God's holy, you want them to be holy. Și tu vrei mai mult decât doar ca ei să înțeleagă că Dumnezeu este sfânt, tu vrei ca ei să fie sfinți. There's always this sense of the eternal when we preach. Întotdeauna trebuie să fie acest sentiment al veșniciei când predicăm. But there's also the sense of the temporal. Dar în același timp trebuie să fie și acea conștientizare a temporalității. Men are always dying. Oamenii mor. Întotdeauna mor. There just could be in that congregation that day somebody who will not live to the next Sunday. Gândește-te, când predici, s-ar putea ca în adunarea ta să fie în acea duminică o persoană care să asculte pentru ultima oară cuvântul. In fact, it may be your last Sunday to preach. Dar gândește-te și la altceva. S-ar putea ca duminica aceea să fie ultima în care tu să mai poți predica. A couple of Sundays ago, my best friend, a pastor about an hour away from me, Acum două duminici, cel mai bun prieten al meu, un pastor care locuiește la 2 ore distanță de mine, preached a sermon and people were blessed. au predicat și oamenii din biserică au fost binecuvântați. And now he's in the hospital, fighting for his life. Este în spital într-o stare foarte gravă, se luptă pentru viața lui. It was hard for me to get on the plane and leave because I don't know if he'll be alive when I get back. Mi-a fost greu să mă urc în avion ca să vin încoace, pentru că nu știu dacă la întoarcere va mai fi în viață. It may be he has preached his last sermon. Și poate că el, duminica aceea, a predicat ultima dată. It may be last Sunday I preached mine. Poate că ultima mea predică a fost duminica trecută. That has to grip your heart every time you get into the pulpit. Lucrul acesta ar trebui să-ți cuprindă inima de fiecare dată când te urci la învon. If these themes don't grip your mind, are not on your mind, and brother, aceste lucruri go back to the nu prayer closet. sunt în mintea ta când predici, du-te înapoi în cămăruța ta și te roagă. Let God help you to get a sense of the eternal and the temporal. Du-te și cere de la Dumnezeu acest sentiment al veșniciei, dar și sentiment al trecerii timpului, a temporalității. What God has called you and I to do Ceea ce ne-a chemat Dumnezeu pe mine și pe tine să is facem more than we can do. este cu mult mai mult decât putem noi face. And it requires you and I to always stay before God. Iar asta necesită ca noi să stăm mereu înaintea lui Dumnezeu. First of all, for our own soul's sake. În primul rând trebuie să stăm pentru sufletul nostru. Secondly, for the sake of those to whom we preach. Și apoi trebuie să stăm pentru sufletele celor cărora le predicăm. The Apostle Paul says to his protege Timothy, Apostolul Pavel a spus tânărului Timotei, ucenicul lui, take heed to yourself. ia seama la tine însuți.
In so doing, you will save your soul Făcând astfel, îți vei mântui sufletul tău and those to whom you preach. și pe al celor cărora le predici.